Bună ziua și bine v-am regăsit la o nouă întâlnire cu bioetica pentru Facultatea de Medicină, pentru specializările medicină generală, asistență medicală generală, balneofiziokinetoterapie, tehnică dentară, nutriție și dietetică. Sigur, aceste cursuri sunt înregistrate pentru YouTube, pentru ca cei care doresc să le poată audia ulterior sau cei care nu pot fi prezenți la întâlniri să le poată audia, dar și pentru publicul larg. Astăzi mi-am propus să discutăm despre principiul autonomiei. Noi am discutat într-o prelegere anterioară despre consimțământul informat, care este cumva rezultatul implementării în sfera medicală și în cea juridică a autonomiei, dar astăzi discutăm despre acest principiu al autonomiei în genere și posibil să începem să discutăm și despre principiul non-discriminării sau a echității în accesul la resurse medicale, acestea fiind două principii fundamentale, autonomia și echitatea în accesul la servicii medicale, așa cum ele sunt formulate de Beauchamp și Childress. Pentru cei care vă amintiți, am discutat în prelegerile anterioare, iar dacă nu ați apucat să le vizionați, vă rog să o faceți pe canalul de YouTube Antonio Sandu Online. Am discutat despre principiile bioetice, așa cum apar ele la Beauchamp și Childress, făcându-le o prezentare introductivă, apoi am început să le prezentăm una câte una. Am discutat despre beneficență și non-vătămare, în contexte medicale mai ales. Am introdus consimțământul informat și am avut o prelegere referitoare la utilizarea inteligenței artificiale în medicină, prelegere în care, sigur, am făcut referire mai ales la aceste principii și la modul în care aceste principii sunt aplicabile în utilizarea inteligenței artificiale în medicină. Spuneam că astăzi discutăm despre principiul autonomiei. Principiul autonomiei este un principiu relativ nou, pentru că în filozofia greacă și nu doar în filozofia greacă, chiar și în filozofia religioasă creștină sau din alte spații geografice, vorbim despre libertate. Și libertatea este, în general, corelată cu libertatea social-politică. Ce înseamnă această idee de libertate social-politică? Înseamnă capacitatea individului de a acționa așa cum el însuși dorește. Și sigur că de la început s-a constatat că libertatea în genere, nu doar în spațiul social-politic, se lovește de cauzalitate. Și de aici o întreagă serie de viziuni cu privire la determinism, la ce anume ne limitează libertatea. De la faptul că libertatea este o caracteristică, un atribut fundamental al divinității și se vorbește despre libertatea absolută a lui Dumnezeu în calitatea sa de creator, de cel care creează, menține sau distruge universul, asta conform unei gândiri extrem orientale hinduse, dar și de creator și pantocrator, adică creator și cel care ordonează, care dă norme, dă reguli în creștinism.
Libertatea, spuneam, se opune determinării, necesității. Cu alte cuvinte, ești liber atunci când nu ești influențat din exterior de anumite elemente care sunt necesare, care sunt impuse, care sunt impuse. Și filozofii au ajuns la concluzia că doar divinitatea nu întâlnește opoziție în nicio situație. Și atunci, sigur că spiritualitatea, religiile își propun în general să realizeze o cât mai mare stare de libertate, fie prin mijloace religioase, în întâlnirea cu Dumnezeu, în spațiul mistic, fie prin instituirea unor rituri care eliberează, fie prin instituirea regalității, adică a faptului că există persoane care sunt mai libere decât altele. Și atunci iluminismul și modernismul vorbește mai degrabă de contract social, adică de situația în care persoanele renunță la ceea ce filozofii iluminiști numesc starea naturală, adică la libertatea absolută de a face tot ceea ce doresc, în vederea unei bune sociabilități, adică unei bune comunicări în spațiul social și a unei bune relaționări cu ceilalți. Și atunci o astfel de libertate rămâne doar suveranului, adică celui care este în momentul respectiv a regele, împăratul, ulterior suveranitatea aparține poporului și este exercitată în sfera politică prin Parlament. În filozofia morală, această libertate este caracterizată prin autonomie. Nomos înseamnă lege, auto înseamnă singur, persoana și este singură lege, adică persoana decide ceea ce vrea ea să facă. Și atunci, sigur că persoana decide ceea ce dorește să facă, este puțin mai restrictiv decât libertatea absolută, când nu întâlnește nicio opreliște de nicio formă. Autonomia vizează în limitele condiției în care se află, în limitele determinate și a determinărilor care există, persoana își poate manifesta nu un liber arbitru, așa cum vorbim în cadrul libertății din perspectivă filozofică, ci o autonomie, adică o decizie autonomă, o decizie pe care individul o ia pentru sine. Și această idee de autonomie apare din mai multe perspective filozofice, Immanuel Kant fiind unul dintre filozofii care propun autonomia, chiar această conștiință morală, această capacitate a individului de a-și fi sie însuși lege morală, este chiar această autonomie, de fapt această capacitate a individului de a-și stabili propriile norme. Și de aici o definiție pentru integritate ca fiind consecvența cu propria conștiință morală, cu propriile norme. În gândirea lui Immanuel Kant, aceste norme sunt cumva, spune el, de natură transcendentală, adică ele sunt impuse rațiunii, sunt norme universale la care conștiința trebuie să adere. Și el vorbește aici de imperativul categoric, adică de o obligație pe care individul o are, o obligație de natură morală pe care individul o are în calitatea sa de ființă conștientă. Și imperativul, sigur, pleacă pe linia filozofiei existente până la Immanuel Kant,
imperativul fiind legat de celălalt, pentru că tradiția este una creștină și pornind de la gândirea creștină, este important relația cu celălalt și el vorbește de datoria morală, adică de modul în care cineva se raportează la celălalt ca la o obligație de a acționa în favoarea acelei persoane și cu o serie de valori, printre care, sigur, beneficența, și el nu le formulează în termeni bioetici, dar care astăzi le-am numit beneficență, non-vătămare, mai ales non-vătămare în viziunea lui, sau dreptate, ceea ce astăzi am numit echitate, dreptate distributivă. El vorbește despre datoria de a fi drept, datoria de a fi integru, datoria de a fi corelat cu ceilalți și de a nu defavoriza pe cineva, de a nu avea acțiuni care să pericliteze viața, siguranța celorlalți. În aceste condiții, Immanuel Kant recunoaște o datorie pe care individul o are față de sine însuși, în continuarea datoriei față de celălalt, datoria față de sine însuși fiind o datorie de a te menține în viață și în cele mai bune condiții, tocmai pentru a putea prin aceasta să îți îndeplinești restul îndatoririlor morale. Atunci când această deontologie sau deontologism, așa cum se numește gândirea kantiană, această știință a regulilor, a obligațiilor morale este chestionată, observăm că respectarea regulilor este în viziunea filozofului german obligatorie în orice situație, indiferent de context și mai ales indiferent de consecințe. Cu alte cuvinte, obligația de a nu minți este o obligație morală, indiferent de rezultatele pe care o minciună sau o omisiune le-ar avea. Și în termeni medicali, obligația medicului de a spune adevărul și tot adevărul pacientului în procesul de consimțire este una de natură deontologică, tocmai pentru că impune o asemenea obligație. Totuși, unii eticieni constată că această îndatorire de a spune tot adevărul poate cauza în anumite condiții stări de disconfort pacientului, disconfort care să fie până la urmă dus spre paroxism, spre anxietate și inclusiv să ducă la o evoluție negativă a condiției de sănătate a pacientului și sigur că ar trebui să existe o reală măsură, adică un echilibru între îndatoriri și rezultate. O a doua filozofie este cea utilitaristă. Jeremy Bentham și alți utilitariști sunt cei care fondează o asemenea teorie. John Stuart Mill, de exemplu, ei presupun că binele moral este într-adevăr cel care trebuie să dicteze acțiunea corectă din punct de vedere moral, inclusiv acțiunea medicală, și aici binele moral înseamnă implicit a acționa în favoarea pacientului înspre vindecarea acestuia acolo unde această acțiune este realmente posibilă, sau cel puțin a nu face rău, a nu dăuna pacientului atunci când beneficența nu este neapărat posibilă. Și utilitariștii ne spun
că idealul este maximizarea binelui și minimizarea răului. Cu alte cuvinte, maximizarea rezultatelor pozitive ale unui tratament este scopul actului medical din perspectivă utilitaristă, în timp ce minimizarea răului produs este un astfel de mod de a înțelege cum anume trebuie să facem binele. Și de aici acel conflict între principiile bioeticii de care am vorbit cu altă ocazie. Sigur că maximizarea binelui presupune o înțelegere asupra ceea ce este binele pacientului. Și dacă noi suntem cei care înțelegem care este binele celuilalt, fie că suntem medici, juriști sau șoferi de taxi, atunci suntem ceea ce se numește în bioetică paternaliști. Adică noi suntem cei care știm, celălalt este cel care se află în suferință, noi vrem să-i alinăm suferința, deci facem conform propriei noastre expertize tot ceea ce trebuie, tot ceea ce este necesar, și aici suntem într-o gândire deontologică kantiană, tot ceea ce este necesar pentru obținerea maximului de beneficii și a obținerii minimului de efecte negative. Totuși, bioetica vine și adâncește puțin gândirea kantiană și spune, da, binele pe care tu îl crezi că este binele meu, s-ar putea să nu semene cu ceea ce eu însumi îmi doresc. Și aici, în sistemul de sănătate, vorbim de conflictul dintre beneficență și autonomie, de exemplu, în cazul modelului medical paternalist. Acest model medical paternalist, spuneam, presupune că medicul știe ceea ce face doar în interesul pacientului, ca atare pacientul trebuie să fie compliant la toate deciziile medicale pe care medicul îi le propune cu competență și cu diligența necesară, iar pacientul ar trebui să le respecte ca pe literă de Evanghelie, ca să vorbim în termeni religioși, să se complieze acestor idei și să acționeze în așa fel încât strategia terapeutică să fie cât mai bine pusă în lumină. Așa cum spuneam, fiecare dintre noi înțelege binele într-un alt fel și fiecare dintre noi, și aici e o observație încă din Antichitate, că binele pentru fiecare dintre noi este altceva. Dacă pentru Platon binele este o idee universală, așa am vorbit despre ea atunci când am discutat despre principiul beneficienței, pentru alții binele este divinitatea supremă, iar pentru alții este o modificare în calitatea vieții, o modificare în calitatea vieții, spun persoanei respective, în direcția dorită. De aici relația cu autonomia, pentru că există posibilitatea ca profesionistul paternalist să facă subiectului, pacientului în cazul în care îl discutăm în bioetică, să facă acel bine pe care medicul îl consideră cel mai important, și de aici valoarea paternalismului, în care pacientul este doar un simplu receptacol al acțiunii medicale. Totuși, modelele de autonomie arată că nu este suficient acest lucru, arată că minimizarea negativului, minimizarea efectelor negative necesită nu doar o acțiune diligentă în vederea înfăptuirii acestui ideal, ci consultarea
pacientului cu privire la ceea ce pentru el înseamnă beneficență ori non-vătămare, în contextul în care el însuși vorbește de viața lui, de decizia lui, de raționalitatea lui. Și atunci vorbim despre autonomie, despre pacientul liber. Dar ce înseamnă pacientul liber și autonom din punct de vedere bioetic? În viziunea neokantiană a bioeticii, pacientul autonom este acel pacient care poate să decidă pentru el însuși. Și, sigur, viziunea kantiană spune că decizia este una rațională, adică pacientul cântărește toate condiția sa de sănătate, toate informațiile pe care medicul le pune la dispoziție și ia acea decizie pentru sănătate care este considerată cea mai bună în contextul dat. Acest model este în continuare tributar paternalismului medical, întrucât presupune că pacientul ia cea mai bună decizie strict în context rațional și în contextul celor mai bune explicații pe care i-au fost oferite de către medic în situația respectivă. Totuși, cercetătorii în ceea ce privește psihologia eticii, psihologia morală, constată că autonomia nu este în mod necesar doar una rațională. Cu alte cuvinte, deciziile pe care le luăm, inclusiv în decizia de acceptare, de respingere a unui tratament și așa mai departe, nu este în totalitate o decizie perfect rațională. Ea poate fi o decizie liberă, dar alți factori decât raționalitatea să-și pună cuvântul în decizia respectivă. Cu alte cuvinte, un pacient în vârstă, să spunem, poate să spună, da, pentru mine cea mai bună soluție, deși rațional, este să fac o anumită operație care mi-ar prelungi viața, o operație de cancer, de exemplu, pacientul să spună, dar acest lucru ar fi o povară o povară de îngrijire, burden of care se numește, o povară de îngrijire pentru familia mea, de exemplu, pentru aparținători, și n-aș vrea să-i îngreunez cu acele câteva luni de suferință pe care le mai am de trăit, aș prefera să mă știe așa cum sunt în acest moment, așa cum m-au cunoscut și nu ca o persoană care este în suferință și așa mai departe. Și aici nu pornim de la cancer, ci pornim de la alte aspecte referitoare la infirmități cronice. Vă sugerez să vizionați filmul Înainte să te cunosc, sau în limba engleză Me Before You, în care un pacient tetraplegic îngrijit de o anumită asistentă medicală se îndrăgostește de persoana care oferă îngrijire, asistenta se îndrăgostește la rândul său de respectivul pacient, se înfiripă o relație afectuoasă, nu neapărat de natură erotică, dar afectuoasă, și tânăra asistentă își dorește să rămână împreună cu persoana, chiar dacă el este tetraplegic și nu sunt semne că își va reveni, chiar dacă are o serie de dureri destul de puternice și că pentru asta are nevoie de o medicație continuă. Pacientul însuși decide accesul la eutanasie, care, sigur, din perspectiva unei decizii raționale, adică din perspectiva autonomiei strict raționale, este o decizie nelogică, pentru că orice viață este mai bună decât non-viața, spune raționalitatea kantiană. Adică
a trăi este mai bine decât a nu trăi, în contextul în care nu avem decât credință religioasă și de altă natură în post-existență, dar rațional vorbind, în limitele cunoașterii raționale și nu a credinței, viața se încheie în momentul procesului morții. Și totuși, decizia autonomă este aceea de a încheia viața, chiar dacă această încheiere a vieții pune în pericol inclusiv relația de cuplu, mă întorc la film acum, relația sa de cuplu cu această tânără asistentă care îl îngrijește. Și pacientul respectiv spune, da, chiar și în condițiile de handicap permanent, acest lucru este într-adevăr o viață și poate fi o viață de calitate, pentru că el era bogat, pentru că tehnologia a evoluat suficient de mult încât să-i permită anumite proteze, să-i permită anumite substanțe care să-i atenueze durerea, pentru că era foarte bine îngrijit, pentru că, sigur, avea acum o relație de cuplu pe care nu avusese înainte și spune el, da, această viață e importantă, merită trăită, dar, spune el, nu este viața mea. Întrucât el anterior fusese un atlet, un iubitor de drumeții montane, de tot felul de sporturi extreme, fusese practicant de astfel de sporturi, de altfel în urma practicării unui astfel de sport se produsese accidentul care a produs această vătămare. Și el spune, da, această viață pe care aș putea o trăi ar putea fi una de calitate, dar nu e viața pe care mă doresc, dar nu e viața mea. Și atunci, până la urmă, recurge la eutanasie și filmul se încheie cu faptul că inclusiv persoana care îl iubea acceptă decizia și spune, ok, este decizia ta, chiar dacă acest lucru mă rănește pentru că sunt îndrăgostită de tine, accept că asta este soluția, pentru că asta e ceea ce vrei, deci respectul față de autonomie primează în contextul în care autonomia nu este una rațională. Noi ne-am obișnuit în îngrijirile de sănătate să spunem asta e rațional și trebuie să explicăm pacientului că asta e situația, că asta e ceea ce e cel mai bine. Și așa există această obligație deontologică a beneficienței care implică inclusiv obligația medicului sau a terapeutului de a explica pacientului în cele mai bune condiții și pe limbaj care să-l înțeleagă starea sa de sănătate, așa cum știm, condiția sa de sănătate, diagnosticul și prognosticul, posibile evoluții pozitive ori negative ale condiției sale medicale. Dar dincolo de asta, o obligație deontologică la fel de importantă este cea legată de această autonomie și anume respectul deciziei informate a pacientului. Dacă decizia care contrazice, de exemplu, acțiunea rațională să fie o decizie autentică, ea trebuie să fie una informată și să arate cu adevărat faptul că respectivul pacient chiar asta își dorește, în ciuda raționalității sale. Și atunci vorbim de autonomie expresivă. Pacientul își exprimă în mod clar care este voința, indiferent de raționalitate, chiar dacă este o decizie care este sau pare a fi irațională, ea este expresia propriei sale autenticități și este autonomia ca autenticitate, adică este conformă cu stilul, cu persoana, cu personalitatea
respectivei persoane. Deci autonomia expresivă, adică modul în care se exprimă pacientul, se exprimă prin ceea ce spune, prin ceea ce semnează în consimțământul informat, dar prin ceea ce acționează, a merge sau nu merge la medic, a accepta sau a nu accepta îngrijire și așa mai departe, reprezintă această autonomie expresivă. Dar ea are la bază această autonomie ca autenticitate, adică persoana este autentică, este în conformitate cu modul său de a fi. Dacă întreaga viață respectivul pacient din filmul pe care vi l-am prezentat a fost un sportiv de performanță și toată viața sa a fost una sportivă, una plină de acțiune, de activitate, de adrenalină până la urmă, modificarea acestei expresii a stilului său de viață l-ar face inautentic față de persoana respectivă și în virtutea acestei autenticități el ia o decizie care este una considerată complet irațională. Și atunci autonomia ca autenticitate este o altă formă a autonomiei. Sigur, avem și încă o altă formă a autonomiei, numită autonomie relațională. Pacientul nu ia decizii de unul singur, deși în mod ideal decizia ar trebui să-i aparțină. Dar, în general, pacientul ia deciziile în urma consultării cu aparținătorii. Și această autonomie relațională vizează, așa cum spuneam, situația în care pacientul, de exemplu, decide irațional pentru că nu vrea să-i pună pe cei apropiați într-o situație de disconfort major legată de propria sa îngrijire. Îngrijirea unui pacient cronic este o sursă de disconfort, mai ales atunci când ea este pe termen lung și unii pacienți aleg să nu acceadă toate terapiile care sunt disponibile pentru a nu îngreuna situația celor care sunt responsabili de îngrijirea lui. Și asta mai ales apare la unii pacienți vârstnici care spun: eu vreau să mor la mine acasă, nu vreau să fiu pentru nimeni o povară, eu mă îngrijesc de unul singur și nu sunt povara nimănui, eu nu mai rămân internat, mă întorc acasă, vreau să mor la mine acasă și așa mai departe și probabil știți astfel de cazuri. Și această autonomie relațională include și relația terapeutică, pentru că dacă pacientul are cu adevărat încredere în terapeut, în medic, relația cu terapeutul este o relație de încredere, este o relație care influențează decizia și de aici obligația pe care medicul, personalul medical îl are de a crea o relație cât mai autentică, cât mai personală cu pacientul. Sigur, am discutat de mai multe ori că în cadrul personalului de îngrijire, de exemplu, asistenții medicali și cercetările arată ca atare că asistenții medicali sunt mai degrabă mai apropiați de pacient și că există o relație de încredere între pacient și asistentul medical care îl îngrijește continuu, pe medic îl vede eventual la vizită și atunci când îl consultă sau când interpretează analizele, când îi propun un diagnostic, dar cel mai frecvent în mediul spitalicesc asistenta medicală are grijă și de aici o obligație deontologică a asistentei medicale de a reexplica pe limba
pacientului care sunt consecințele deciziei pe care a luat-o sau urmează să o ia în procesul de obținere sau de oferire a consimțământului informat. Asistentul medical nu trebuie să fie persoana care explică aspectele medicale, pentru că nu are această competență descriptivă sau informativă cu privire la acțiunea medicală, la farmacologie ori la abordul terapeutic, dar ar trebui să explice termenii medicali pe care medicul i-a folosit și eventual pe care pacientul nu i-a înțeles într-un limbaj pe care pacientul să-l înțeleagă și să aibă încredere. Și au fost multe din lucrările dumneavoastră în care ați prezentat faptul că în urma unei înțelegeri pacientul necooperant a acceptat până la urmă terapia și a devenit un pacient cooperant sau chiar un pacient aderent. Sigur că această autonomie relațională vizează obligația cadrului medical de a fi o persoană de încredere. Și atunci încrederea o definim din mai multe perspective. O primă perspectivă e că pacientul poate avea încredere în medic din perspectiva competenței sale medicale, care este dovedită prin documente. Este medic, a făcut o facultate de medicină, a obținut grade rezident, primariat sau alte grade medicale. Pacientul acela poate să aibă încredere în medic din perspectiva faptului că este un bun profesionist, care este un bun profesionist recunoscut nu doar în comunitatea academică, ci recunoscut de către alți pacienți care îi oferă pacientului în cauză recomandări cu privire la medici. Știți că pacienții în general se orientează asupra recomandărilor. Eu știu de medicul cutare, e un medic bun, toată lumea îl recomandă. Sau nu m-aș duce la cutare medic, nu are recomandări suficiente. Poate că nu are recomandări negative, dar nu suficiente ca să creeze o relație de încredere. Pe de altă parte, relația de încredere este una personală, mai ales cu medicul curant, care nu mai este încrederea în profesionalismul medical, ci în bunăvoința respectivului medic. Pentru că poate fi un medic extraordinar din punct de vedere profesional, dar care să aibă atât de mulți pacienți, de exemplu, încât să nu aibă timp să se ocupe de fiecare în parte, așa cum ar trebui. Și unii pacienți spun, da, e un medic extraordinar, dar pe mine nu mă ajută, că nu mă ia în seamă. Și așa mai departe. Și atunci încrederea are și această componentă de benevolență pe care medicul trebuie să o aibă, benevolență care nu este una paternalistă, ci una bazată pe o egalitate, dar nu egalitate de status, în sensul că medicul rămâne persoana care este cea care are competențele referitoare la acțiunile terapeutice, la înțelegerea condiției medicale, în timp ce pacientul are competențe cu privire la propria sa autonomie expresivă, adică la valorile sale, la autenticitatea sa, la relațiile sale, deci este o autonomie expresivă în acest context. Autonomia vizează elemente în care pacientul nu poate să decide în mod autonom, pentru că autonomia îi este limitată, inclusiv de contextul terapeutic. Și Julian Săvulescu ne atrage atenția că un pacient care toată viața a fost unul, de exemplu, adept a unui stil de viață bazat pe deontologie morală, adică în care obligația morală este elementul cheie a stilului său de viață. Este o persoană integră, o persoană responsabilă, corectă, dreaptă,
care se orientează către celălalt, către ajutorarea celuilalt, dar într-un anumit context clinic, în cadrul unei suferințe, persoana respectivă poate să spună, păi mai am câteva luni până la finalul vieții, sau la ce mi-a ajutat mie că am fost un om bun, când, uite, colegul sau prietenul care n-a fost un om bun trăiește și e sănătos și e mult mai bine decât mine, dar eu care am fost un om bun, și atunci, dintr-o dată, autonomia expresivă să fie modificată și să spună, prefer acum să iau decizii care să mă facă pe mine să mă simt confortabil, indiferent de raționalitatea lor, de beneficiența lor și așa mai departe, și să devin o persoană care aderă la un stil de viață non-conformist, spre exemplu, față de stilul de viață foarte organizat, rațional, pe care îl avea înainte. Și acest lucru ține totuși de autonomia expresivă, condiționată de contextul medico-social în care decizia este luată. Un alt aspect care modifică autonomia persoanei este calitatea stării psihice a persoanei. Ea poate fi alterată de o suferință. De exemplu, o persoană care tocmai a suferit un AVC s-ar putea să nu fie în cea mai bună dispoziție pentru a lua o decizie informată. Și atunci medicul ar trebui să se asigure că decizia pacientului este conformă atât cu autonomia rațională, în limitele în care pacientul poate exprima această autonomie rațională, cât și cu autonomia expresivă și relațională a acestuia, dacă, de exemplu, decizia expresivă este una de refuz a tratamentului, dacă o astfel de abordare este una consecventă de-a lungul vieții respectivului pacient și consecventă cu stilul său de viață pe care, de exemplu, îl propun aparținătorii, cu care medicul are obligația să se consulte și să-i cheme împreună să discute cu pacientul, să lămurească într-un fel sau să-i confirme situația, să-i confirme decizia, să confirme că decizia respectivă este relațional și autentic decizia pe care pacientul respectiv ar lua-o. Aceeași autonomie ca autenticitate este implicată atunci când vorbim, de exemplu, de decizii referitoare la finalul vieții, adică ordinul de neresuscitare sau directiva în avans. Când în mod obișnuit medicul ar trebui să presupună că pacientul respectiv ar vrea să îi se salveze viața în cazul în care intră, de exemplu, într-o comă în urma unui accident și medicul nu este informat că există un ordin de neresuscitare și ar trebui să presupună că un asemenea ordin nu există și că pacientul dorește să fie salvat. Dar fie când există un asemenea ordin, fie când aparținătorii atrag atenția medicului că un asemenea ordin există, chiar dacă nu a ajuns în posesia medicului, medicul ar trebui să țină cont de existența respectivului ordin de neresuscitare și implicit de autonomia relațională și expresivă a pacientului. Tot legat de această autonomie ca autenticitate, apare atunci când, de exemplu, pacientul alege terapii care sunt alternative. Pentru că pacientul respectiv, în mod constant, a avut și a dovedit neîncredere în știință. Neîncredere în știința medicală, neîncredere în cadrele medicale, neîncredere în spital și așa mai departe.
și preferă, pentru că asta este modul în care el însuși a gândit de-a lungul timpului, deci autonomia relațională și ca autenticitate, preferă, de exemplu, o terapie naturistă, care chiar dacă nu este dovedită clinic, este cea în care pacientul are cea mai mare încredere. Sigur că atunci când este clinic dovedit că o anumită terapie este nocivă, o anumită terapie alternativă intră sub incidența vătămării, deci a principiului non-vătămării, obligația cadrului medical este de a sublinia acest lucru sau de a sublinia faptul că nu există dovezi clinice că respectiva terapie poate avea succes mai mare decât cea medicală modernă. Dar atunci când răspunsul pacientului este unul categoric, specialistul ar trebui să recunoască că pacientul are expertiză în ceea ce îl privește, în ceea ce îi privește propriile aspirații, propria voință, propriile valori și atunci că el este cel mai în măsură să ia decizii cu privire la propria condiție de sănătate. Cam atât despre principiul autonomiei. Dacă aveți dumneavoastră întrebări, idei, sugestii, aici aduceți în discuție un element deosebit de important și anume obstinația sau înverșunarea terapeutică și corelarul neînverșunarea terapeutică. Atunci când la cererea familiei sau la decizia unui paternalist a medicului se continuă tratamentul chiar dacă evidențele arată că nu mai este posibilă nicio îmbunătățire a condiției de sănătate a pacientului respectiv, totuși se continuă tratamentul, fie tratamentul în ATI, fie în săli de reanimare, fie orice altă formă de tratament, inclusiv cel ontologic care a fost adus în discuție, chiar dacă consecințele sunt clare, rezultatele nu vor fi favorabile, da? Această obligație a neînverșunării terapeutice este și ea corelată cu non-vătămarea. Atunci avem, de fapt, un conflict între paternalism și non-vătămare. Paternalismul, chiar corelat cu autonomia relațională, aparținătorii sunt, de fapt, cei care cer ca pacientul respectiv să fie în continuare tratat, pentru că nu pot accepta că nu se mai poate face nimic, că cea mai bună soluție sunt, de exemplu, îngrijirile paliative. Atunci când pacientul poate el însuși să refuze sau să spună că își dorește, atunci sigur că obstinația terapeutică poate fi benefică, dar mai ales când nu se poate verifica autenticitatea unei asemenea solicitări, pentru că fie nu a fost făcută de pacientul însuși, fie a fost făcută de pacient, dar într-o stare în care nu este foarte clar dacă el mai are competența de a înțelege situația în care se află, sigur că atunci ar trebui să primeze știința medicală și conștiința medicului în ceea ce privește întreruperea unei terapii care este dovedită absolut ineficientă. Dar acest lucru poate fi uneori considerată ca fiind malpraxis atunci când, de exemplu, familia reclamă că astfel de încetare a terapiei a fost făcută prea devreme sau a fost făcută prin mijloace ilegale și vă reamintesc că au existat cazuri în București, de exemplu, în care medicii de ATI au fost trimiși în judecată pentru că
au diminuat dozele și își va spune instanța părerea dacă vorbim într-adevăr de vinovăție, de culpă medicală sau de neobstinație terapeutică. Sigur, este o problemă a obstinației terapeutice, foarte mulți spun, dar eu fac tot posibilul să trăiască mama, tata, sora, iubitul, fratele, pentru că asta e, trebuie să fac tot ce stă în putință și, într-adevăr, trebuie să facem tot ce ne stă în putință, dar nu dincolo de limitele acțiunii medicale raționale. Dincolo de aceste limite intervine ceea ce se numește paleație. Sistemul de paleație nu este dezvoltat pentru că nu e neapărat rentabil din punct de vedere economic și nu este dezvoltat pentru că paternalismul medical care a fost o paradigmă dominantă, cel puțin în perioada comunistă, spunea noi facem tot ce stă în putință până în ultima clipă, până la ultima suflare și atunci paleația nu mai era chiar așa o prioritate. Și avem un sistem paliativ în dezvoltare, există o dezvoltare a acestui sistem, dar nu suficient de mare încât să acopere toate cazurile care sunt necesare. Ați văzut că au existat acuze că unii medici chiar și-au internat propriile rude în terapie intensivă, de exemplu, pentru a evita paleația, deși cazul respectiv era de paleație și nu de terapie intensivă, sau pentru că erau persoane greu de îngrijit în mediul de domiciliu și atunci s-a preferat îngrijirea spitalicească. Dar acestea sunt erori medicale, mai mult sau mai puțin vizibile, care au atras unele sancțiuni, uneori, dar care e o situație diferită de insuficiența locurilor de paliație, pentru că să știți că un loc într-un spital de îngrijiri paliative sau într-un centru de îngrijiri paliative, pentru că nu peste tot vorbim de secții de îngrijire paliativă pe lângă spitale, cum e cazul Spitalului Județean Suceava, vorbim chiar de spitale și am cunoscut personal astfel de instituții medico-sociale în care pacienții sunt vizitați de medic odată la nu știu cât timp, sunt în îngrijirea unor asistenți medicali, dar nu există aparatură medicală, există în formularele de consimțământ informat pe care aparținătorii le eventual le semnează un fel de ordin de neresuscitare mascat. Dacă persoana intră în stop cardiorespirator, clinica respectivă nu va apela la 112 și nu va chema salvarea pentru a resuscita pacientul, pentru că este deja în îngrijiri paliative și ar prelungi suferința și viața, ceea ce poate fi o justificare, dar poate el este în suferință paliativă de cancer. Dar ordinul de neresuscitare de care vă spuneam viza anumite, nu orice clinică, sunt anumite clinici care iau această decizie, nu pentru că nu ar chema salvarea, ci pentru că consideră ei că o astfel de acțiune, un stop cardiorespirator, ar fi pentru persoana aflată în paliație, de fapt, un element benefic și dacă aceasta este viziunea, pacientul poate sau nu să accepte viziunea, dar aia, din păcate, îi condiționează internarea în unele asemenea centre, nu în toate, nu spun că e un curent majoritar, în unele există ceea ce spuneați dumneavoastră, și anume intenția terapeutică, faptul că îi cheamă salvarea, îl trimite către terapie intensivă, mai ales atunci când pacientul este în paliație de cancer, de-aia suferă un stop cardiorespiratoriu, deci
noua direcție în care noua patologie este tratabilă, chiar dacă el se află în suferință pentru o altă patologie în stare terminală, dar noua patologie este tratabilă și merită, conform legii drepturilor pacienților, să fie tratată și atunci, în lipsa unui ordin de neresuscitare, real sau mascat, clinica are obligația să-l trimită către terapie intensivă. Am întâlnit, pentru că am studiat formularele de consimțământ informat, și am întâlnit în astfel de formulare de consimțământ informat pentru internarea într-un anumit sau într anumite centre, l-am găsit într-unul singur, mărturisesc, dar ei mi-au spus că nu sunt singuri, în care spunea foarte clar, aparținător semna că sunt de acord ca dacă pacientul intră în stop cardiorespiratoriu, nu vom solicita intervenția la 112 pentru a fi resuscitat. Deși formal nu e un ordin de resuscitare, e un consimțământ informat pentru internarea într-o clinică, consecințele sunt de fapt un ordin de neresuscitare mascat. Dar formal nu avem. Formal pacientul poate face prin notariat, poate să existe, dar nu avem formulare, nu avem încă un cadru legal în care să funcționeze acest ordin de neresuscitare. Nu avem încă un context legal, ceea ce este o scăpare a sistemului în ceea ce privește îngrijirile paliative și nu doar îngrijirile paliative, ci și terapia de urgență și-ar putea fi într-adevăr mai bine reglementată juridic. Sau să ajungem la donarea de organe, să ajungem la faptul că, așa cum există în alte țări, că pacientul își face această directivă în avans, că e de acord cu prelevarea de organe, dar astfel de acord există și la noi în țară, în care pacientul sau aparținătorii își exprimă acordul de a fi recoltat pentru organe. Există chiar și legislații în care apare o prezumție că pacientul este de acord cu donarea de organe. Dar nu sunt multe legislații, pentru că altfel s-ar deschide calea unor crime în spațiu medical, pentru că sunt persoane care sunt potente financiar și au nevoie de inimă, de un transplant de inimă, un pacient aparținând unei populații vulnerabile, dar cu inima sănătoasă, care se află nu în stare de moarte cerebrală sau nu într-o stare finală, ar putea fi recoltat. Și pentru că există posibilitatea unei recoltări de organe ilegale, chiar dacă o asemenea situație nu ar fi neapărat reală, ci doar ca posibilitate, statele sunt reticente în a legifera această prezumție că pacientul își dorește să fie recoltat și să salveze alte vieți, pentru că pot apărea condiții în care această recoltare să se facă fără a se respecta toate standardele de îngrijire care vizează declararea morții cerebrale. Deci, încă o dată, nu știu să existe dovezi sau cazuri în care o astfel de lipsă de îngrijire să fi fost documentată juridic. Situația pe care o spuneți are două aspecte. Unul este că este ilegală lăsarea pacientului fără tratament. Deci asta este o condiție legală. În al doilea rând, medicul trebuie să cântărească, să analizeze din punct de vedere medical în ce măsură degradarea stărilor vitale este atât de mare încât nu mai presupune sub nicio formă posibilitatea de recuperare sau de îmbunătățire a condiției de sănătate. Și deocamdată Codul Civil în România
interzice deconectarea de la aparate, interzice, nu că nu s-ar face, dar este interzis în codul civil, chiar în codul penal, sunt interzise elemente în care se pune în pericol viața pacientului, chiar dacă viața pacientului este una care are un prognostic rezervat. Și atunci, sigur că clinicienii preferă să nu-și riște libertatea și poziția socială și să ia o decizie de externare care ulterior să se dovedească a fi sursa unui proces de malpraxis care poate fi de durată, în care trebuie să aducă dovezi că decizia lor medicală a fost. Acum, din punct de vedere a ce ar trebui, ar fi ideal să avem mai multe clinici de paliație, ar fi ideal să avem în genere mai multe clinici, ar fi ideal să avem mai multe clinici de terapie intensivă chiar, nu suntem cu număr de locuri excesive în terapie intensivă, ci tocmai astfel de situații apar când nu sunt suficiente locuri în terapie intensivă și apar obligația de a unei decizii controversate din punct de vedere etic, de a fi externat un pacient care, sigur, este într-o asemenea situație și medicul nu își asumă răspunderea să le externeze pentru că apare culpă medicală și atunci, da, de aici apare că el ar fi trebuit trimis în paliație, dar familia nu acceptă și medicul nu-și asumă răspunderea. Vorbeam despre autonomie expresivă, de autonomia care nu este neapărat una rațională. Decizia rațională ar fi trecerea în paliație, dar familia își exprimă autonomia expresivă în care spune eu vreau să stau lângă tata și tata trebuie să stea în terapie intensivă că îi prelungește viața. Și atunci este o autonomie, persoana este în viață și nu transferul în secția de paliative, ci pur și simplu întreruperea anumitor, de exemplu a ventilației mecanice, pune în pericol chiar viața imediată a pacientului și medicul nu și-o asumă. Pentru că familia a cerut, ține-l așa în orice condiții, oricât, ține așa și legea nu permite în acest moment o decizie care să fie, chiar dacă e clar, prognosticul e clar, rezervat, există și aparținători care fug de responsabilitate, există și de povara îngrijirii de care vorbeam. E această povara îngrijirii pe care lumea și-o asumă sau nu și ca atare, toate aceste elemente țin de autonomia expresivă și relațională, care nu e neapărat cea mai rațională formă de autonomie. Și de aici le-am adus în discuții pentru că, în general, noi spunem pacientul este autonom, este rațional, înțelege, semnează consimțământul fiindcă a înțeles. Da, el nu semnează fiindcă a înțeles, el semnează pentru că cineva i-a spus, autonomia relațională, el semnează pentru că așa știe el să facă, pentru că așa își vede el viața, autonomia ca autenticitate și atunci, apoi, dar nu e rațională decizia lui, nu e, dar e decizia lui, e decizia autonomă. Și asta e elementul pe care am vrut să-l reținem astăzi de la această prezentare. Eu vă mulțumesc pentru prezență și participare, vă doresc o zi minunată și ne vedem după sărbătorile de Paști și vă doresc sărbători pascale cu lumină, tot ceea ce este mai bun și o zi minunată. La revedere!